Maya, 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 oh, Maya, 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 oh, Maya, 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 oh, Maya, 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 oh, Maya. Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei, mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei, mi-amintesc de ochii tăi, ei. Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo? I don't know. Okay. Okay, cool. No, I messed up in the middle. It doesn't. Maya, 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 Maya. You know what I mean? Wait, is it blowing right now? Yeah. Oh, that's weird. You know what I mean? Yeah.